Un tânăr din Făgăraș a dorit să aibă un revelion de pomină și a avut. El nu a dorit să-i lipsească la cumpăna dintre ani țigările și alcoolul, așa că a recurs la o metodă ușoară de a le obține fără a plăti. El a dat spargerea într-un magazin din Gura Văii. Ca urmare, proprietarii chioșcului situat în interiorul imobilului cu numărul 141 au început anul cu o mare surpriză neplăcută. Ei au descoperit că din interiorul magazinului le lipsesc mai multe bunuri. Este vorba de câteva pachete de țigări și câteva sticle de vin. Au anunțat poliția, iar făptuitorul a fost prins la două zile distanță de la comiterea furtului. Bărbatul de 33 de ani din Făgăraș este cercetat în stare de libertate pentru furt calificat și riscă să se reîntoarcă în închisoare, deoarece mai are antecedente de acest gen. Prejudiciul a fost recuperat parțial și predat părții vătămate.